Noi, clasa 12D, am format o familie. Suntem aici pentru că ne-am acceptat unii pe alții. Că am râs împreună, că am plâns împreună, că am făcut tot ce ține de liceu împreună. Acesta a fost mesajul primit de dascălii elevilor de la liceul Emil Racoviță din Baia Mare, aflați la final de clasa a 12-a. Tinerii au organizat o vânătoare de comori altfel. Profesorii au fost invitați într-un parc din oraș, iar acolo, cu ajutorul unor hărți, au găsit cele mai de preț comori, elevii pe care i-au îndrumat timp de 4 ani. Am încercat oarecum să ne inundăm parțial dorul de dumneavoastră prin vânătoarea organizată în Parcul Mare. Mulțumim frumos celor care v-ați rupt din timp să veniți să ne vedeți pentru ultima dată ca unici. Am înlocuit ultimul clopoțel cu ultimul zumzet. Ne-a fost înlocuit clasicul Gaudeamus cântat la liceu, în cor, cu un Gaudeamus cântat în parc la distanțe de 2 metri între noi. Profesorii au primit flori din partea elevilor, respectând măsurile de siguranță. Nu e de mirare că emoțiile i-au copleșit pe toți, iar momentele unice au fost imortalizate. În acest an, din păcate, ne-au fost înlocuite toate. Absolvirea am înlocuit-o cu ultima oră azi, aici. Sperăm că în suflet ați notat prezențele, nu absențele noastre, căci acum, la final, în pas de despărțire, contează câți am fost, nu câți n-am fost.